Vă salut, leilor, și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi vă prezint un setup full pentru un polițist de ordine publică, așa că stați aproape. Poți să spui rugăciuni, să se întâmple minuni, dar ce semeni aduni, fugi, vin băieți buni. Leilor, înainte de a începe, nu uitați, puteți folosi codul meu Leone10 pe waragat.ro, pe wargear.ro și pe airsoft.ro, iar pe rotman.ro puteți folosi codul meu Leone20. Țineți minte că este un cod VIP doar pentru forțele de ordine din România. Cam așa va arăta episodul de astăzi. Asta a fost la fel ca în filme. 3, 2, 1, acționăm! Setup-ul polițistului de ordine publică pe care îl voi prezenta astăzi se concentrează pe vestă și pe centură și vom discuta despre modalitatea în care eu am ales să port mijloacele din dotare și care, din punctul meu de vedere, mi se pare cea mai eficientă. Modelul de centură pe care eu îl folosesc este cel de la Core Essentials, este modelul B1 Mole Version, pentru care are un sistem de prindere mole și este realizat pentru forțele de ordine cât și pentru activități în poligon. Este o centură care vine într-o singură mărime pe care va trebui să o tai și să o ajustezi în funcție de talia ta. Bineînțeles că centura vine cu o centură interioară pe care nu o mai am, dar în momentul în care veți comanda acest produs va veni cu centura interioară cât și cu centura exterioară pe care v-am spus trebuie să o tai și să o ajustezi în funcție de talia ta. Produsul îl găsiți pe lamnia.com. Nu fiți supărați, dar momentan nu am un cod de reducere pe acest site. Nu sunt supărat, sunt mor de supărare, sunt trist cu adevărat. Trist. Dar cine știe, pe viitor poate obțin măcar un 10% reducere pentru voi. Lățimea este de 4,5 cm, adică 1,75 inch. Sistemul de prindere și de închidere este pe bază de clicket, ratchet, cum îl numesc ei, iar în momentul în care vrei să o securizezi, o vei putea face la distanțe de jumătate de centimetru pentru fiecare clicket în parte. Cam așa se închide. Este destul de solidă. În momentul în care vrei să o eliberezi sau să o slăbești, ai apăsat de această piedică de aici din spate, care nu se va declanșa accidental și în funcție de preferința ta o poți regla. În față mi-am pus o prindere de la Magtech, sper să fie aceasta. Este o prindere magnetică pentru centuri de 4,5 cm, unde îmi prind mănușile și o cheie de rezervă pe care în momentul în care vreau să o folosesc sau știu că o voi folosi mai des, o pun pe magnetul, v-am spus, zona de lucru de aici din față. Se închide. Mult mai simplu este să-ți porți mănușile în față pentru că sunt la îndemână, iar în momentul în care ai nevoie să le folosești rapid pentru un control corporal sau pentru un control a unui autovehicul, le ai aici în față. Mănușile sunt Mechanix D5, le folosesc de foarte mult timp, sunt rezistente la cuțit, sticlă, sârmă ghimpată, lame, însă nu sunt foarte rezistente la ace, cel puțin în momentul în care acul penetrează în mod perpendicular zona din palma mănușii. Am încercat pe cât posibil să-mi reglez greutatea centurii astfel încât să fie echilibrată și să nu simți tensiune în momentul în care o porți. Astfel că pe partea dreaptă, unde am pistolul cu lanterna și cătușele, este o greutate de 1787 de grame, iar pe partea stângă, unde este bastonul, încărcătorul de rezervă și spray-ul iritant lacrimogen, este o greutate de 1150 de grame. Greutatea centurii se reglează pe aceste părți în momentul în care cătușele de aici din spate le mut pe vestă și mai scădem undeva la 400-450 de grame. Oscilez între holsterul de la Vega și cel de la Safariland, care este simplu, este fără lanternă. Holsterul de la Vega este nivel 4, l-am upgradat pentru că am pus un sistem de închidere Sentry, cât și această gardă de protecție care o să-ți fie de ajutor în momentul în care porți o vestă. Ori este vesta QRC, ori este vesta sau o altă vestă plate carrier. Părțile laterale o să-ți atingă sistemul de deschidere, de securizare al holsterului și se va desface în mod accidental. În momentul în care ți-ai pus această gardă de protecție, nu o să mai ai această problemă. De asemenea, eu vă recomand să vă introduceți și acest
sistem de securizare suplimentar Sentry, tot de la Vega Holster, deci tot de la Rothman, pentru ca în momentul în care acționezi într-un mediu mai prietenos sau transporti un arestat, o persoană ce posedă MEPI și știi că este violent, știi că este dispus la acte de violență, pentru a preveni o deposedare de armă, ai blocat aici sistemul de închidere Sentry și deja o să fie nivel 4, ultimul nivel și cel mai mare nivel de protecție al unui pistol. Ca și în episodul anterior, platforma MID de la Safariland și un leg strap care este relativ elastic și se rotește în momentul în care intri în mașină sau desfășori diferite activități dinamice. Holsterul poate fi schimbat fără probleme cu cel de la Safariland, utilizând furca QLS, și cei de la Vega Holster au un model asemănător, însă nu se va potrivi cu cel de la Safariland. Deci doar piese originale pentru Safariland. Aspect valabil și pentru Vega Holster, pentru că eu, ca să-i pun acest sistem de eliberare rapidă, a trebuit să-i cumpăr un adaptor de la True North Concept. În spate, cătușele ASP Ultra de la firma Tactică și acolo puteți folosi codul meu promoțional Leone10. Abia am început o formă de colaborare cu ei, vom vedea cum evoluează pe parcurs. Portul de la Wilder Tactical cu două sisteme de prindere montate exact pe partea mole. În spate, știți foarte bine, am prezentat într-un episod anterior modelul de IFAC 2.0 de la Resgear pe care îl găsiți pe Carpathia Arms și acolo puteți folosi codul meu leone.tactical. O să vă aducă 5% reducere la întreaga lor gamă de produse. Aici vă puneți câteva produse de prim ajutor care să vă vină utile în momentul în care desfășurați activități de serviciu. Aici este spray-ul de la Stimpex. Nu recomand să vă schimbați spray-ul irritant lacrimogen, folosiți ce primiți din dotare, pentru că schimbarea spray-ului irritant lacrimogen cade sub incidența codului penal. În față, un port de la Safariland cu clapetă din Kydex și clapeta din piele, acoperit, foarte bine securizat. Iar aici în față avem bastonul telescopic de la Nextorch, modelul 21 și portul de la 09 Holster. Acum, în momentul în care vreți să faceți un upgrade pentru bastonul telescopic și vă luați acest vârf care poate sparge un geam, ideal ar fi ca în momentul în care vreți să spargeți geamul să nu scoateți bastonul telescopic așa. Este posibil să spargi geamul și ținând bastonul telescopic în această manieră, însă dacă bastonul telescopic este uzat, în momentul în care lovești și lovitura nu este solidă, nu este precisă, e posibil să se deschidă doar până aici și nu va fi ok priza. Pentru o reușită, deschideți de aici și în momentul în care loviți, țineți bastonul cu ambele mâini, mâna undeva mai sus, astfel încât să nu te tai și ai lovit în colțurile geamului, îl spargi fără probleme. Importanța unui leg strap este ca în momentul în care vrei să extragi arma, holsterul și platforma să nu se ridice, astfel încât să te încurce și să-ți creeze o extragere dificilă. Îți montezi un leg strap care este foarte util și o să țină arma și platforma dreaptă, pentru că de asta avem nevoie. Pe lângă acest lucru, trebuie să țineți cont de următorul aspect. În momentul în care vă creați un setup, să-l adaptați și în funcție de porturile pe care le aveți pe vestă. Pentru că, de exemplu, eu în momentul în care am luat vesta pe mine, cătușele de aici și portul pentru stație interacționează în sensul că portul apasă pe cătușe și îmi împinge lamelele de la cătușe. Nu le împinge foarte mult, dar în timp se simte oarecum disconfortul. Iar eu, pentru a-mi ușura munca, în momentul în care iau plate-ul pe mine, am scos cătușele de aici din față și le pun pe vestă. Ca inner belt oscilez între modelul de la Tactical Tools și cel de la X-Belts, care este de 5 cm lățime, iar aceasta este de 4,5. Este puțin mai moale decât cea de la X-Belts, care este rigidă. În momentul în care vă comandați centura, ea vine cu acel inner belt pe care vă recomand să-l folosiți. Este la fel de bun ca oricare din cele două modele prezentate de mine. Dacă vrei să îți securizezi centura în mod suplimentar, îți pot recomanda să utilizezi aceste belt keepere pe care le găsiți pe wargear.ro și acolo codul meu Leone10. Sunt din cordura, sunt foarte, foarte solide, foarte bine realizate, cu capse, nu se desprind și o să-ți țină centura fixată pe inner belt.
4 eu zic că sunt de ajuns, una în fața pistolului, una după pistol și încă 2 aici pe lateral, iar dacă vrei să o faci să fie și mai securizată, încă 2 în spate. Știu că vă confruntați și cu această problemă și anume în momentul în care vă comandați diferite porturi sau holstere, vin cu prinderi de tip clapetă care o să vă incomodeze cu centura pentru că nu o să permită centurii principale să facă un contact ferm cu centura interioară. Astfel că eu vă recomand să faceți în felul următor. Intrați pe linkul pe care l-am postat mai jos și vă luați benzi velcro, una cu velcro dur și una cu velcro moale. Velcro dur sau velcro moale, depinde, o să-l tai și prinzi una aici pe interior și încă una pe exterior care să facă contact cu centura principală. Ai prins aici, dezlipești partea de velcro de care ai nevoie, o lipești peste clapetă, iar în momentul în care o să pui centura principală peste cea interioară, o să facă un contact bun și va fi mult mai bine securizat. V-am spus, magnetul din față pentru cheia de cătușe, încărcător dacă ești la poligon, pentru farfece și multe alte obiecte care vă sunt vouă utile și pe care le puteți depozita în această zonă de lucru. În momentul în care vă alegeți o platformă pentru pistol, recomandarea mea este să o faceți în raport cu înălțimea pe care o aveți. De exemplu, până într-un 1,85 m, 1,90 m, e bine să alegi o platformă mid, iar dacă ai peste 1,90 m, o platformă low ride. Haideți acum să trecem la prezentarea vestei. După cum v-am spus, raportat la centura mea și la setup-ul pe care îl am, în momentul în care am luat vesta, cătușele din spatele pistolului le-am mutat aici. Utilizați și purtați cătușele, pentru că în momentul în care ai aplicat cuiva cătușele, te aștepți la două reacții. Bă, cătușele, bă, că nu mai pot! Sau I wanna call my lawyer. în orice caz, e bine să le ai asupra ta și să le porți în mod corespunzător. Atenție, procedurile în vigoare îți permit să le porți fie pe vestă, fie în spatele pistolului, cu mențiunea că să te antrenezi și să-ți fie ușor să le utilizezi în momentul în care situația o impune. Modelul de vestă este QRC de la Warrior Assault System, pe care o găsiți pe site-ul airsoft.ro și acolo puteți folosi codul meu Leone10. În partea din spate, pe partea dreaptă, am montat un port pentru stație de la Warrior Assault System. Este compatibil atât cu Motorola MTH800 cât și cu Motorola MTTP 3550, cum este aceasta de antrenament. O montez în această zonă, tragi șiretul de securizare peste și o să fie ok. Nu o să te incomodeze în momentul în care stai în mașină sub nicio formă. Este într-o zonă neutră oarecum și o poți utiliza și dacă ai nevoie să o iei din zona din spate. În momentul în care îți organizezi cablul, cel mai bine este să îl securizezi corespunzător. Să porți de aici până pe mâna care nu este dominantă. De exemplu, dacă ești dreptaci, puneți speaker mic-ul pe partea stângă. De aici și până în față l-am prins cu această bandă cu strat dublu, este tot cu velcro, pe exterior un velcro moale, iar pe interior velcro dur. Am prins-o aici în lateral, în partea de sus, pe zonele de la umăr, la fel am prins câte două benzi ca să fie cât mai securizată și ajunge până aici în zona din față, unde este accesibilă cu mâna stângă. Tot în această zonă mi-am montat acest panou de la Edgelite, este modelul Micromap, are buzunare aici și în această zonă. Este util pentru a transporta, de exemplu, o unealtă de forțare a unei uși. Acum, nu spun să stai să faci patrulă cu diferite accesorii pentru forțarea ușii, însă o să-ți fie de ajutor în momentul în care vrei să transporti, să zicem, de la auto specială până la un apartament în care o să realizezi o pătrundere forțată, să transporti o rangă, să transporti un clește, o să-ți vină în ajutor. Deci v-am spus, nu trebuie să stai cu el când faci patrulă sau diferite activități rutiere. În această zonă poți să-ți montezi casca antivandal sau cea balistică, poți să-ți pui un patch, zonele de aici sunt reglabile, interiorul îți permite depozitarea unor documente, a unor accesorii și ce îți este necesar în funcție de specificul activităților pe care le desfășuri. Panoul are o montare de tip mole, de aici, de jos și până sus. O să îți permită să introduci anumite obiecte. Este o zonă liberă de aici și până în partea de jos. Iar acest panou îl găsiți pe waragad.ro, unde puteți folosi codul meu Leone10. Renumitul device de la Guardian Angel Device
cel pe care știu foarte bine că îl îndrăgiți, însă este o problemă, este destul de scump, doar în momentul în care îl aduci în România, pentru că trebuie să suporți transportul, taxele vamale, dar eu pentru voi am prezentat o altă variantă, la fel de eficientă și mult mai ieftină, de la Rothman, vedeți în episoadele anterioare. Este foarte utilă pe timp de noapte pentru că are o lumină roșie, are o lumină albă extrem de puternică, are lumini roșu-albastru care te vor face vizibil în momentul în care te afli în trafic, să nu fii victima vreunui accident rutier, pentru că sunt colegi care au pățit. În partea de sus de aici mai ai și o lumină albă care poate fi intermitentă, iar în momentul în care vrei să accesezi toate opțiunile de la acest device, ții apăsat și este ca un semnal de urgență. Pe partea stângă v-am spus, pe mâna nedominantă, speaker mic-ul pe care îl poți utiliza doar cu o singură mână. Pe partea din mijloc am acest port administrativ, modelul Guardian de la Helicontex. Eu în interior mi-am pus o husă cu o parte velcro pentru telefonul mobil S23 Ultra, o prins de interior și recomandarea mea este să utilizez acest port doar strict pentru a-ți depozita telefonul mobil, astfel încât să ai buzunarele libere. Poți să-i pui un patch aici, cu instituția din care faci parte, e super util și este foarte bine ranforsat. Pereții sunt întăriți. Pe partea dreaptă, body camera. În momentul în care montați body cam-ul pe vestă, asigurați-vă că puteți utiliza celelalte mijloace din dotare fără să interfereze cu mișcările voastre și să-ți permite să utilizezi pistolul. Pentru că în momentul în care ai luat linia de ochire, nu ai vrea ca body cam-ul să-ți atingă zona brațului și să te incomodezi. Aici, de data asta, mi-am făcut un setup mai simplu și pe acesta îl utilizez de ceva timp. Am renunțat la acel port de la Kailin Concepts. Pe partea dreaptă, v-am spus, portul de cătușe de la Wilder cu prinderi mole de la Blaytech. Aici în față este un port de încărcător de la Warrior Assault System, foarte util, foarte ușor de adaptat cu diferite obiecte, diferite accesorii. Eu aici mi-am pus o pereche de cătușe de rezervă din plastic. La dispoziția 41 spune în felul următor: dacă persoana pe care ai încătușat-o continuă să manifeste violent sau agresiv, te lovește cu picioarele, lovește autospeciala, lovește alte persoane, îi poți imobiliza picioarele. Acum cu toții ne întrebăm cum poți face acest lucru. Nu îi pui lanțuri, nu îi pui cătușe metalice, dar îi poți pune o pereche de cătușe din plastic. De ce sunt utile și de ce ar fi ok să le utilizăm? Pentru că marginile sunt polișate, astfel că după ce le-ai strâns, el nu se poate automutila, nu se poate răni cu ele. Sunt de unică folosință în momentul în care le-ai montat. Transporti persoana, să zicem, poate ai o persoană cu afecțiuni psihice, ai dus-o, ai internat-o, îi tai cătușele și le arunci. Sunt de unică folosință, dar sunt foarte utile. Pe lângă faptul că le poți monta pe picioare, să zicem că trebuie să încătușezi mai multe persoane, ai epuizat perechea ta de cătușe, cea a colegului și poți oricând apela la acestea. Am un farfece de la X-Shear pe care îl găsiți pe wargear.ro. L-am montat direct pe sistemul mole din spate, este foarte util și recomandarea mea este că în momentul în care vrei să tai ceva, mai bine ar fi să folosești un farfece cu vârfurile polișate, rotunjite și nu un cuțit. Dar dacă ar fi să folosești un cuțit, recomandarea mea este să folosești un briceag, ceva pe care să-l poți introduce, să-l ții undeva ascuns într-un loc de care doar tu să știi. Tot în această zonă, pe partea din mijloc, mi-am montat cubotanul, super bun, mic, compact și îți sparge geamul din prima lovitură, nu ai nevoie să depui foarte mult efort. Eu l-am de ceva timp, l-am testat într-un episod, printre primele mele episoade, e foarte bun, îl găsiți pe airsoft.ro. Aici avem un port administrativ, eu în interior mi-am pus un pix, o pătură de urgență, două acumulatoare de rezervă, lanterna, poți oricând să-ți montezi aici lanterna de la Streamlight, Doberman Pro, Nextorch, Phoenix, ce dorești tu. Încă o pereche de mănuși de prim ajutor de unică folosință. Mănușile pe care să le porți asupra ta să fie dintr-un material deschis la culoare. De ce? Te ajută să identifici foarte ușor anumite substanțe toxice care intri în contact. Te ajută foarte ușor să identifici sângele. Dacă ai pus mâna pe o persoană care este rănită, sunt dintr-un cauciuc foarte bun, nu se rup deloc ușor și e bine să le folosești. Pentru acest port administrativ de la
Edge Light, eu vă recomand să vă introduceți în zona din spate această inserție de la Helicontext și recomandarea mea ar fi să fie modelul deschis la culoare, pentru că o să vă reflecte tot ce aveți în interior, fiind un pouch negru, o culoare deschisă este ideală pe zona din interiorul portului. Cam așa arată vesta, este perfectă pentru activități de ordine publică, acceptă plăci 11x14 inch, chiar și modelul mai mic, 10x12, poți introduce plăci de protecție și pe lateral. Sistemul de eliberare este rapid, cel de aici sincer mi-a pocnit, dar am prins cu niște coliere autoblocante. Cam așa trebuie să arate o vestă echipată corect, care să-ți fie utilă și care să te protejeze. Am uitat să precizez că în această zonă eu mi-am pus și un turnichet de la North American Rescue, este cam cel mai popular, mai sunt și alte modele pe care sper să le pot prezenta în episoadele viitoare. Ce mai vreau să precizez este că pentru zona de la portul administrativ, unde sunt benzile elastice, poți să-ți pui mănușile sau un turnichet. Este posibilă montarea lor, însă este cam greu de utilizat un turnichet în momentul în care îl extragi de aici, la fel și o pereche de mănuși. Așa că mai bine să rămâneți la porturi dedicate, pentru că o să fie mult mai ușor și mult mai rapid de accesat. Cam așa arată un setup pentru un polițist de ordine publică, setup-ul fiind alcătuit din centură și plate carrier. Acum vreau să discutăm despre 9 reguli de bază pe care să le respecti în momentul în care ieși în stradă și desfășori activități de ordine și siguranță publică, de rutieră, indiferent că ești polițist sau polițist de frontieră. Prima regulă: în momentul în care porți echipamentul pe tine, niciodată pistolul nu se poartă pe vestă. Nu știu de unde este moda asta, însă nu este deloc sigur, iar la procedură spune că pistolul se poartă pe centură, la fel și încărcătorul de rezervă. Regula numărul 2. Nu purtați cuțite, bricege la vedere. Dacă dorești neapărat să ai un cuțit pe care să-l folosești în scop utilitar, bineînțeles, părerea mea este să-l porți undeva ascuns. Fie că îl porți într-un port, fie într-un buzunar de la pantaloni, poartă-l ascuns, pentru că în momentul în care acționezi în diferite zone, intervii la scandaluri, iar cuțitul o să-ți cadă, va deveni o armă pe care alții o vor folosi împotriva ta. Deci nu vrei complicații suplimentare. Regula numărul 3. Nu mai purtați speaker mic-ul, parcă ați avea telefonul fix la voi. În momentul în care vrei să-l utilizezi, îl pui pe vestă și îl securizezi în mod corespunzător. Nu vrei să-ți sară, nu vrei să-i agațe de nimic și de niciun obiect cu care intri în contact. Deci îl pui pe mâna nedominantă, undeva aproape de zona urechii, nici să te surzească, dar să poți auzi informațiile pe care dispatcherul sau ceilalți colegi ți le transmit. Regula numărul 4. Încărcătorul de rezervă se poartă întotdeauna pe zona opusă pistolului. Dacă ești dreptaci, utilizezi pistolul cu mâna dreaptă, încărcătorul de rezervă trebuie să fie pe mâna stângă. Nu-l mai purtați în spatele pistolului, nu-l mai purtați în fața pistolului, pentru că dacă vei avea nevoie să-l utilizezi, trebuie să îți fie într-o zonă mult mai liberă decât partea dreaptă. Și dacă ai vesta pe tine, o să-ți fie foarte, foarte greu să accesezi încărcătorul de rezervă prin zona din față. Regula numărul 5. Cătușele se poartă întotdeauna într-un port special destinat pentru ele și nu în stilul detectivilor americani. Deci nu le pui direct pe centură, pentru că le poți pierde, la un scandal ți le poate sustrage cineva și te va lovi cu ele. Deci cel mai bine este să le purtăm fie pe vestă, fie pe centură, dar într-un port care să fie cât de cât securizat. Regula numărul 6. Nu mai purtați body-worn camera pe centuri, pentru că nu o să filmați aspecte de importanță. Întotdeauna puneți body-worn camera undeva pe zona superioară a vestei ca să-ți permită să surprinzi anumite aspecte care sunt importante într-o cauză penală. Ok? Fie că purtați un dialog cu o persoană, cu un martor, credeți-mă, în cursul urmăririi penale, o astfel de cameră este un mijloc de probă foarte important. Regula numărul 7. Fără șireturi la gât și fără acele prinderi care vin cu un fluier. Ok, ești polițist la rutieră, dirigezi traficul rutier, nu îți mai monta în zona gâtului un astfel de șiret, pentru că, v-am spus, la scandaluri, la diferite conflicte, nu vrei să-l folosească sau să tragă de el și să te sugrume. Mai sunt alte prinderi pe care le poți monta pe epolet, undeva în zona tricoului
și în alte zone sigure. Deci evitați așa ceva să utilizați. Regula numărul 8. Stația se poartă într-un port de stație și nu pe centură direct sau pe buzunarul pantalonilor. Știu că a fost undeva prin vară un caz la Constanța în care un coleg a pierdut stația. Fiți foarte atent cu stațiile pentru că sunt niște dispozitive electronice care se încadrează la secret de serviciu, deci purtați-le în mod corespunzător și securizat. Regula numărul 9. Protejați-vă ochii în mod corespunzător. Renunțați la ochelari care arată ca panourile solare și purtați o pereche de ochelari tactici care să vă ofere protecție și care să vă protejeze ochii atât de razele ultraviolet cât și de anumite obiecte contundente. Părerea mea, puteți încerca fie modelul Bridge de la Wiley X, fie alte modele care să aibă cât de cât o protecție și care să reziste cel puțin la schije, la obiecte dure care vă pot răni în zona ochilor. Deci, în concluzie, leilor, cam așa trebuie să arate un setup pentru un polițist de ordine publică. Știu că poate pentru unii pare că e un setup încărcat, însă aici ai cam tot ce-ți trebuie dacă te afli în patrulă, dacă te afli la o intervenție. Nu uitați, purtați toate mijloacele din dotare asupra voastră pentru că vă pot ajuta în misiuni, vă pot ajuta să protejați pe alții, să vă protejați pe voi. Chiar dacă vi se pare că arătați ca Mala Mala Jong, Iată-l pe Mala Mala Jong. ideea este ca tu să fii protejat și să poți să-ți desfășori activitățile de serviciu într-un mod cât mai eficient posibil. Închei acest episod cu următorul sfat. Lasă-mă că ce trece ție bătaia asta, lasă că e bine tu să te mândrești că n-ai făcut nimic. Nu uitați, lăsați un like, share și subscribe și până în episodul următor, stați în siguranță.